Bună seara sau bună ziua, stimați telespectatori. Mă numesc Alexei Rogov. Locuiesc în Canada de 19 ani. 3 ani de zile am reprezentat Republica Moldova la Organizația Mondială a Aviației Civile, care este forumul cel mai mare global pentru dezvoltarea industriei aviației civile mondiale. Și astăzi, într-un oficiu alături de ICAO, care se numește Aeroport International Council, am avut o întâlnire foarte fructuoasă cu conducerea acestei organizații, care în funcționalitatea sa se ocupă cu aeroporturile globale, cu modelarea lor, cu construcția, cu reparațiile, cu renovările, cu restartările, cu conceptele globale pe aeroporturi, cu baza legislativă a aeroporturilor, cu finanțările aeroporturilor, cu toate programele și toate problemele globale care sunt în domeniul aeroportual și care sunt campionii lumii în domeniul respectiv. Deci noi am avut o întâlnire destul de fructuoasă. Acum în Republica Moldova s-a inițiat un proces de restructurare, un proces de restartare a sistemului aeroportuar național, unde eu am reacționat la sistemul dat, la mesajul dat care a fost vorbit de domnul președinte referitor la situația dată de Ministerul Economiei, unde m-am inclus și eu în procesul dat și am încercat să evaluez, să deschid niște posibilități, să vorbesc, să aduc la cunoștința autorităților naționale, autorităților aviației civile din Republica Moldova, că pe lume există niște instituții globale care au statistica globală, care au sistemele globale, care au cele mai nou tehnologii, cele mai mari specialiști din lume care pot să se implice în așa procesuri și care ar putea în Republica Moldova să facă un aport pentru a aduce sistemul național, aduce un aeroport sau aduce un concept modern unde ar putea fi implicate operatori globali, operatori din diferite servicii care ar putea fi pe aeroporturi, care ar putea crea o infrastructură aeroportuală în Republica Moldova și care ar transforma industria aviatică împreună cu aeroporturile într-un mecanism de ultima performanță de business. Aici, ca să vorbim așa, noi deja am mai evaluat încă proiecte cu Canada, în proiecte cu ICAO, care sunt destul de performante în Canada. Eu lucrând aici în 3 ani de zile în organizația dată, am evaluat un mecanism de a crea în Republica Moldova o sucursală a Organizației Mondiale a Aviației Civile și am făcut demersuri către președinție, către prim-ministru, către ministrul economiei, referitor la deschiderea așa un oficiu în Republica Moldova, care ar fi o platformă de cei mai mari performanțe în regiunea noastră, unde Republica Moldova ar putea să fie un jucător cheie în ceea ce privește promovarea, introducerea și consultarea ultimelor tehnologii în domeniul aviației civile. Și acum sper că, într-o perioadă următoare, în Republica Moldova, conducerea de aviație civile, conducerea statului, va lua o decizie cum am putea să promovăm ideea deschiderii oficiului ICAO în Republica Moldova. Acum o jumătate de an în Republica Moldova am deschis o asociație non-profit care se numește Global Aviation Forum, că m-am adunat o echipă de profesioniști cu care am încercat să adunăm cei mai buni specialiști din Republica Moldova, care am putea să creăm o platformă cu ultimele tehnologii, cu ultimii specialiști, cu ultimele cele mai bune idei și promovări care sunt în domeniul aviației civile, pentru a se implica într-un proces de restartare, de revizuire, de reconstrucție nouă a infrastructurii aviatice naționale pentru a aduce ultimele tehnologii, performanță și experiență și expertiză care sunt în toată lumea și care pot fi aduse în Republica Moldova. Asociația Global Aviation Forum și acum este în Republica Moldova, unde ea funcționează, unde se încearcă să ajungă mai aproape și tot cu aceeași asociații noi am evaluat un proiect împreună cu Canada, unde în Canada există așa un proiect care se numește, un sistem care se numește cadeții aerieni, care sunt un mecanism de dezvoltare, un mecanism de educație pentru copii, care e legat cu aviația, cu sportul, pentru a aduce copiii, aduce noua generație în domeniul aviației civile, care este legat cu sportul, cu mediul, unde în Canada are o performanță extraordinară. Noi deja am vorbit cu președintele Comitetului Olimpic, cu domnul Juravski, care este tot interes ca împreună să organizăm un grup de lucru, să vie în Canada, să încercăm prin guvernul Canadei să obținem niște ajutoare ca să promovăm proiectul dat.
Deci ca o chestie, ca în final a discuției mele, pot să vă spun că Canada, în special orașul Montreal, este patria la cei mai mari organizații mondiale a aviației civile, unde se află oficiul central la Organizația Mondială a Aviației Civile și în prejurul acestor organizații se află toate organizațiile mondiale de profil, care este Asociația Piloților, Stewardesselor, Controlorilor de Trafic, Producătorilor de Aparate de Zbor, unde se creează conceptul, unde se adună cel mai bune performanțe, unde țările 3-4 ori pe an se adună și comunică, fac schimburi de cel mai bune experiențe și expertiză care pot fi implicate și aduse în țările care fac perspectivă și progres în domeniul aviației civile. Acest interviu l-am făcut cu domnul Bugeațchi, care îi mulțumesc foarte mult că noi împreună cu dumnealui deja facem un primul interviu unde încercăm să vizualizăm performanța Organizației Mondiale a Aviației Civile cu ideea de a deschide o sucursală în Republica Moldova, de a face un proiect cu cadeții aviației din Republica Moldova, de a se implica cu aeroport Consiliul International într-un proces de restructurare a sistemului aeroportual. Și acum, astăzi, am avut un meeting, o discuție foarte fructuoasă, iarăși pe acest subiect, și suntem în mare convingere și avem o încredere că acest mesaj va fi difuzat și noi vom încerca să apropiem către Ministerul Economiei, către prim-ministru, către președinte, că aviația este un mijloc și este un domeniu a economiei naționale de o înaltă performanță și dezvoltarea acestui mecanism într-o țară aduce ultimele tehnologii, aduce ajutor la toate ramurile economiei naționale care pot fi dezvoltate cu ajutorul aviației. Vă mulțumesc foarte mult și sunt bucuros că astăzi am reușit așa un interviu și sunt în așteptarea unor mesaje foarte bune din partea Guvernului Republicii Moldova, din partea Ministerului Economiei Naționale, din partea oficialităților din aviația civilă, ca să putem împreună să lucrăm pe proiectele date. Vă mulțumesc foarte mult!